Apariția constructiconilor. Bine, oficial mă declar plictisit. Ei, șeful, luăm o pauză de lichid de răcire? Tocmai a avut o pauză acum 2 cicluri. Dar mi-e sete! Ascultă, bondarule, orașul trebuie reconstruit și tu știi la fel de bine ca mine că e și vina noastră. Da, știu. Dar ei poartă cea mai mare parte din vină. Materialele astea de construcție ne afectează mult capacitatea de a zbura. Poate n-ar fi trebuit să iau atât de multe. Unde vă grăbiți așa? N-ați luat cumva ceva ce ne aparține? Puștile, să mergem! Acum! Îi transform într-o grămadă de fier vechi. De fapt, am deja niște fier vechi. N-avem timp de asta acum, Blitzwing! Ai uitat că suntem în misiune? Scapă! Avem probleme mai mari decât asta. Mă ocup eu de asta! Nu vă panicați. Rezolvăm imediat. Iar... Eu nu înțeleg. De ce ar vrea să fure materiale de construcții? Decepticonii de obicei distrug, nu construiesc. Să sperăm că nu vor distruge pasajul ăsta iarăși. Să încheiem activitatea pentru seara asta, autoboți. Capăt, vii? Vă prind eu din urmă. Vai de mine! Nu se poate. Hei, vezi încotro îndrepți chestia cap de lopată ce ești? Cui spui tu cap de lopată, măi, respirație de ciment? Numele meu nu e respirație de ciment, ci... Numele tău este mixer de ciment. E un nume prea lung. Spune-mi doar mix. Bine, așa o să fac mix. Iar tu să-mi spui mie... Păi, mă, Bine, dar e cam prea scurt. Ce zici de fărâmiță? îmi place. Super, super, acum avem nume. Hai, ia, uitați-vă la noi. Avem niște nume foarte frumoase acum. Acum ce facem? Cum adică? Trebuie să construim diferite chestii. Mix, se construi niște chestii din tine. Ce tare, fărâmiță! Și ție ți se întâmplă la fel. Nu puteam face chestia asta înainte, nu-i așa? Ce anume, să vorbim, să gândim? Să ne mișcăm singuri? Nu prea cred. Nu putem face nimic din toate astea înainte, ha? Crezi că se întâmplă asta dintr-un motiv anume? Chiar așa? Păi da. Oh, fii atent ce șasiu are mașina aia. Hei! Și ce are, mititele are? Hei, mașinuțo, fii atentă la noi! Ce-mi place că se lasă greu prinse. Se amestecă o parte de ciment uscat, o parte apă și o parte de agent fixativ. Dar cât exact înseamnă o parte? Cred că e unitate cubică standard cibertroniană. Să vedem, dacă 454 de unități standard înseamnă o kilounitate, asta înseamnă că dacă am nevoie de 3... este așa, deci ce fac? Înmulțesc sau împart? Asta trebuie să se întâmple așa? Hei, drăguț, claxonează dacă îți plac muncitorii din construcții. Mix,
Ai văzut asta? Ce s-a întâmplat? Chiar nu ți-amintești? Se pare că cineva nu e în stare să deosebească fixativul de praful simplu. Chestia asta e veche, perimatră, foarte instabilă. Dar bănuiesc că știai asta deja, nu? Sunteți cumva autobuz? Că doar Decepticon nu sunteți, nu așa? Bine, la ce se referă tipul ăsta? Habar n-am. Cred că are circuitele încă date peste cap sau... Vorbesc serios, ce sunteți? Habar n-avem. Acum câteva minute eram doar niște mașinării și ne făceam treaba liniștiți. Apoi a venit deasupra noastră o lumină ciudată și pac, taram! Am devenit, după cum vezi, ce suntem. O lumină ciudată? Un fragment de Allspark. Da, desigur, Allspark, mă rog, în fine, acum hai să curățăm dezastrul ăsta, vreți? Băieți, nu știu cum să vă mulțumesc. Lasă, hai să bem niște ulei de motor mai bine, vrei? Ai de gând să lași asta împrăștiată pe aici, pe jos, ca să poată exploda din nou? Ești sigur că e în regulă să faci asta? Hei, am muncit din greu pentru asta, nu? Și cui o să-i prisosească câțiva strop de ulei până la urmă, ha? Ce băutură de calitate! Bună! Ce consistență are! Nu ca făcările alea sintetice. Ia și tu o înghițitură, Bolchi. E tare bun. Hei, Mix, Bulky, fiți atenți aici! Drăguț! Hei, nu te purta așa, mașinuțo, încetinește! Am convertor catalitic, frumusețe! Nu cred că e o idee prea bună, băieți. Haide, nu te purta ca o piticanie slabă și galbenă! Știi la ce mă refer, nu-i așa? Piticanie slabă și galbenă. Hai că asta a fost bună. Hei, prietenul meu cel mai bun e cel slab și galben. Auzi, Bolchi, eu credeam că noi suntem prietenii tăi. Am o grămadă de prieteni. Hei, ar trebui să-i cunoașteți. Vă vor plăcea mult. Ce tare e. Unde i-o fi găsit pe ăștia doi? Nu cred că de la școala de bune maniere. Bolchi, nu s-a terminat încă. E gol când e plat de tot. Ai uitat? Da. Ce se întâmplă aici? Oh, ce drăguț! Ia uite, un animăluț. Poftim? Cine sunt ăștia? Unii cu care nu trebuie să-ți bați tu capul. Du-te înapoi în pat, e doar un vis. Un coșmar, de fapt. Da, pătrat, chiar crezi că e o idee bună să aduci niște străini aici? Dar nu sunt străini, sunt prietenii mei. De cât timp ziceai că îi cunoști? Bine, dar sunt băieți de treabă. Știu că nu sunt chiar niște domni, dar... Hei, Bolchi, prinde! Fărâmiță, gândește rapid! La ce să mă gândesc? Hei, alea nu crezi că a loc peste noapte? Bine, ajunge. Gata, petrecerea s-a terminat. Abia ne pregăteam să începem. Lasă-i în pace, fărâmiță. Găsim noi alt loc. Hai, vii cu noi? Da! Ca pătrat, putem să avem o discuție? Vă prind eu din urmă. Uite, nu-mi face plăcere să-ți spun asta, dar nu cred că ar trebui să-ți petreci timpul cu ăștia doi. Fii mai înțelegător, Prime. Sunt activ doar de 2-3 megacicluri cel mult. O să învețe. Nu sunt sigur că sunt în stare să facă și altceva decât să-ți torne pe gât și mai mult ulei de motor. Haide! Doar m-au ajutat să ies dintr-o situație dificilă, ai uitat?
Și apoi nu cred că sunt răufăcător sau ceva de genul ăsta. Ai observat vreodată că de câte ori e ceva dificil de făcut, Megatron nu e de găsit? Tacă-ți flanca, sintetizatorule! Megatron ne va duce pe culmele gloriei! Ești bine, frate? Și se pare că arăt bine? Sau arăt gras datorită acestor aripi anexate? În numele lui Megatron, voi ce mai sunteți? Habar n-avem. Autoboți, poate? Autoboți? Se pare că n-am ales varianta norocoasă. Cred că suntem constructoboți. Dar ce e asta? Păi, asta e sirena de sfârșit de program. E timpul să ne luăm materialele și să plecăm acasă. Dar noi n-avem casă. Atunci puteți veni cu noi, dacă ne ajutați să cărăm materialele astea. Nu putem să-i luăm cu noi în mine. Megatron n-a iertat niciodată o gafă atât de mare de securanță. Ai răbdare, Lugnat. O să-i lăsăm să facă toată munca grea pentru noi, apoi îi scoatem din funcțiune. Vă suntem foarte îndatorați. Lăsați, n-a fost mare lucru. Ce nu se poate merge cu un ulei de calitate bună. Oh, dar avem ceva mai tare decât un ulei pentru voi. Așteaptă! Sunt bine. Ăștia doi mi-ar putea fi folositori. Oho, ce loc drăguț aveți aici! Eco, hai, cam gol, dar primitor. Este doar temporar, te asigur. Ia te uită, Mix. Ce iau un animăluț? Da, un animal de casă foarte inteligent. Profesore, arată-le noilor noștri prieteni schița. Mamă, asta e o punte! Dar știi ceva? Aveți o problemă. Chestia aia pe care v-am cărat-o noi nu o să vă ajungă să construiți ceva atât de mare. Deci știi ce materiale ne-ar trebui și de unde să le luăm cumva? Hai că ești hazliu, îmi place, nu e nicio problemă. Știam eu când veți fi de folos. Mix, fărămiță? Aveți chef să facem ceva împreună? Vreți să reparăm niște bronduri sau ceva de genul ăsta? Hei! Lăsați-mi în pace pe prietenii mei! Am încheiat urmărirea. Am încheiat urmărirea. Mix, fărămiță, ce voiau roboții de la securitate? Chestiile astea, cred. Le-ați furat? Credeam că ajutați pe cineva! Hei, stai puțin, chiar ajutăm pe cineva. Ceilalți roboți au spus că... Stați așa, care ceilalți roboți? Cine v-a pus să furați astea? Niște roboți Permelognud și Blitzwing. Aia sunt Decepticoni! Cei mai josnici din tot universul! Te pot distruge la fel de simplu ca și cum ar spune la revedere! Nu știu ce să zic, mie mi s-au părut niște roboți absolut normali, să știi. Special tipul ăla, Megatron, nu-i așa? Da, era un tip foarte amuzant. Megatron? E cel mai rău dintre toți! Nu se poate avea încredere în el! O să vă mintă și o să vă înșele și vă va exploata la maximum! Da, chiar așa? Nimeni nu-și bate joc de Fărmiță și de Mix. Hai să ne întoarcem și să ne socotim cu ei chiar acum! Bine, să mergem! Stați așa! Știți unde să-i găsiți? Deschide poarta, vieți frăcești! Ne-ai mințit! Așa, acum hai să ne socotim aici și acum. Da, hai să ne socotim. Ce credeți că faceți? Ne-ai păcălit! Voi, Decepticonii, sunteți mizeriile universului! Poftim? Cine v-a spus asta? Prietenul nostru, Cap Pătrat. Și voi l-ați crezut? Păi da, pentru că e prietenul nostru.
Nu v-a spus prietenul vostru și despre cum autoboții ne-au asuprit și ne-au izgonit din casele noastre? Oh, autoboții pot părea niște imbecili notorii, dar de fapt sunt vicleni, cruzi, neiertători. Bine, toată treaba asta e destul de ambiguă pentru mine. Păi ce-ar fi să spun toată povestea la o canistră de ulei? Ulei? Uleiul autoboților avea gust de apă pe lângă licoarea asta. E din stocul meu propriu. Ia spune-mi ceva. De ce vreți să vă irosiți talentele reparând poduri pentru oameni când ați putea construi punți spațiale? De ce să fiți constructoboți când ați putea fi constructiconi? Ați putea fi eroi, vi s-ar ridica statui, ați putea chiar să vă construiți propriile statui. Păi nu știu ce să zic, până la urmă că Pătrat e încă prietenul nostru, să știi. În cazul acesta aveți de luat o hotărâre. S-au dus la Decepticoni? Nu a fost așa. Erau furioși și au vrut să răzbune pe Decepticoni pentru că i-au mințit. Imediat ce se vor calma, ne vor arăta unde se ascund Decepticonii. Sau le pot arăta Decepticonilor unde ne aflăm noi? Sunt prietenii mei, sunt sigur că vor lua decizia corectă. Dar oare știu care este decizia corectă? Hei, Balky! Salut, prieteni! Chiar vorbeam despre voi, fiți atenți! Prietenii mei cred că v-ați dus să lucrați pentru Decepticoni. Păi, treaba asta cam așa. Și Megatron a spus despre voi că sunteți răi și... Acum noi nu mai știm pe cine să credem. Așa că ne-am decis să fim de partea celui care a avut uleiul mai bun, știi? Adică... Dar am crezut că sunt de prieteni. Păi suntem prieteni, Balky. Tocmai de asta n-avem de gând să vă facem nimic rău. Cu condiția să ne dați toate fragmentele pe care le aveți din chestia aia. Cum ai zis că se cheamă? Parcă îi zicea Allspark. Nici în ruptul capului. Știți ceva? Mie mi s-a cam acrit de tântălăul ăsta. Da, dar este tântălăul nostru. Și n-are nimeni dreptul să-l împingă. Hei, stați așa! Hai să ne calmăm cu toții pentru un ciclu sau două. Nu înainte de a ne da acel Allspark. Ia stați așa. Dacă mai vreți înapoi modelul ăsta învechit de robot, dați-ne Allspark acum. Nu! Să nu le dați nimic! Bine, să o luăm ușurel. Haideți să nu facem nimic din ce am putea regreta mai târziu. Nu mai trage de timp. Nu trag de timp. Doar că va dura ceva timp până vom reuși să adunăm toate fragmentele. Iată-le pe toate! Ca Pătrat, ce faci? Îmi ajut prietenul. Pe care dintre noi? Fără resentimente, bine? Da. Ce ziceți de o dușcă să vă țină pe drum? Așa vă vreau, băieți, bravo! De ce nu-i și invit să se mute aici dacă tot ești așa de generos? Aveți încredere bine, știu ce fac. Da, ei dat toate fragmentele de Allspark lui Megatron. A mers mult mai ușor decât mi-am imaginat. Balky nu e chiar așa de rău cum se pare. Haideți, putem să-i prindem din urmă. Nu cred că va fi necesar. Ce s-a întâmplat, Mix? Încep să pierzi ulei? Nu, cred că sunt doar niște vapori. Atâta tot, da. E rușine cu tine. Îți spun eu, sunt sigur că am luat decizia bună să mergem pe mâna Decepticonilor. Uleiul lor parcă alunecă mult mai bine decât acest, cum îi zice? Ești sigur că ești bine, frate? Da, sunt bine.
Mai pus ceva plus în uleiul ăsta. Adu-mi aminte să nu mă ating niciodată de chestia aia. Încă se mai mișcă după ce a băut chestia aia? Nu pentru mult timp. Capătrat, așteaptă. Ce se întâmplă? Și cine sunteți voi? Nu vă aduceți aminte de noi? Explozia, cred că le-a dat peste cap chipurile de memorie. Plecați de aici! Nu ne faceți rău, vă rugăm! Trebuia să vă gândiți la asta înainte de vă uita cu Megatron. Și cine e Megatron? Am fost așa de fraier să am încredere în ei. Nu sunt bun de nimic și nu vor fi niciodată. Încă există speranță pentru ei, Capătrat. Atâta timp cât nu poartă emblema Decepticonilor, mai pot alege de partea cui să fie. Și să sperăm că data viitoare vor face alegerea corectă.